Zombie! Tu v-am curat gândul, dacă tu ai curat gândul. Bă, dacă ai curat gândul, tu poți da. Eu nu mai dorm să mă... Eu nu dorm! Deci, ce sunt coile mai mari în pula? Sunt frunte, mă. Nu acolo, bă, frunte coile mai mari. Așa? Așa, așa, așa. Așa, așa. Mai. Arti. Picasso te numești. Rembrandt. Te iubesc, Dori. Da. Ce pula de figură. Bă, vinul, mă, unde-i vinul? Vinul, unde-i vinul? Tu nu vezi vinul? Că restul, băi, putu-te în gură, am încapat. Ce? Ce-i cu asta, mă? Păi ce? Sau te-ai fut?